Ziua, oameni buni, eu sunt David și o să vă arăt cum să vă distrați în Minecraft. Sunt super viteză. Bine, o să dau pauză puțin ca să nu credeți că vorbesc prea mult, că nu știu. Apropo, ca să nu credeți că am eu lemne sau ceva, uitați, gol, nu am nimic. Bine, asta e o nouă mapă. Bine, deci, cum vedeți, am strâns niște lemn puțin aici, am. Bine. Și din greșeală am pus lemn să acolo. Bine. Și dacă vă place episodul, vorbesc și eu acum până găsesc un loc de casă. Dacă vă place episodul, vă rog frumos să dați un like. Bine, acum o să vă învăț cum să faceți o casă macheră. Vă trebuie foarte mult lemn. Bine, până fac eu covorul, dau iarăși pauză. Bine, gata, am revenit. Și acum vedeți cum am făcut aici. Da. Nu știu ce să fac acum, să pun un gis, nu știu. Da, pun asta. Bine, și așa o să vă iasă casa. Dacă vă place, dați un like. O să vă trebuiască foarte mult jump. Mai mult decât 64. Bine. Și acum o să ne distrăm în casa minunată a lui David. Alex n-a putut să vină. Dar poate să vină acum. Vii? Avem și un câine mai năzdrăvan care tot... Stai un pic, Alex, să mă fac la net. Asta e că sunt. Vii? Ce? Nu ai pe aia 140. Ba da, 140. Eu am 140. Tu ai mai agradat. Păi tu ai mai... Da, da, să văd. 140. A, eu am un V. Mai întâi. Și eu. Nu înțeleg de ce nu pot. Bine. Și acum o să vă arăt cum să vă distrați în Minecraft singur. Mai întâi, uitați-vă în chesturi. Dacă găsiți ceva, e foarte bine. Oh my god. Bine. Puteți să faceți un tobogan de apă. Eu o să fac, cred că, în episodul următor. Eu cred că trebuie să fac. Bine, și asta a fost. O să vă arăt în episodul următor, că acum nu prea mai avem timp, că trebuie să plec undeva. La revedere și sper să vă distrați!